Maria, Maria, tu-l vei naște pe Mesia. O cetate în Galileea, Duhul Sfânt s-a coborât. Laudă pe acea fecioară, cea mai sfântă pe pământ. Maria, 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 tu-l vei naște pe Mesia. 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 Lenie, che si laci, o treaba laci. Tu rafuzi pipinica. Aduci jamul trebuie, n-aș nu omul lângă. Da? Haide, merg, ha. pură se obtărne. Da. Aleluia, dă-n share, iui. Pen ceaur, pen. Da, share, să ajungă mai departe. Domnul să vă binecuvinteze. Haide, închere, băi, pen dau chere ca. Cel mai mândros e care, da? Sticam le prale, sarsam chidina, gate. Pen tanasul. Pilion, ha, pilion. O dă-te bine, cuvinte-l. Citi vocea, te lucruie. La gușime. Ta seama rovitează, să cata mența, palaria, papu. Pentru ea de aici catele palenghe, că adică la men. Aleluia! Amin! Tu vei naște pe Mesia. Maria, Maria, tu vei naște pe Mesia. Maria, Maria, tu vei naște pe Mesia. Maria, Maria, tu vei naște pe Mesia. În Galileea, Duhul Sfânt s-a coborât. Cea mai sfântă pe pământ. Maria, Maria, tu vei naște pe Mesia. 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 Să repetiți. Ca care n-a dus. Pala San Sponicule cu te? Na, pela prolaios. Ale pies. Ale zanaid. Aha, n-am că să n-așos deloc. Aha, aha. O dă-l-te bine cuvintieles. Te încrezi o dă-l zoralo? Amin.
armata ale deble stirivere, dixo si amenacatele. Toco zorale, toco pentafra. Aha, okay. La carte che ti sta la carte che mai già. Hadi hadi. Hadi sar oraya hadi. Hai Emre, hai gen. Hai. Maria, Maria, tu venaste pe Mesia. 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 Într-o cetate în Galileea, Duhul Sfânt s-a coborât. Cea fecioară, cea mai sfântă pe pământ. Maria, Maria, tu vei naște pe Mesia. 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 Odată te vine cuvinte la mare peniale, Zancan. Mangel tau la no laivos. Sus creen calientoare penian. Ai, pentru de aici cate. Sau pocolin să gate, dă-te vine cu vitil să nu di kelamen. Așa pe zelină, cate cu colino. Pen aici le mugurel, cu mugurel. Te pu fratele meu mugurel. Hai, colonul, tot ce sunt. Ia Maria, tu vei naște pe Mesia. Maria, Maria, tu vei naște pe Mesia. Maria, Maria, tu vei naște pe Mesia. Maria, Maria, tu vei naște pe Mesia. O cetate în Galileea, Duhul Sfânt s-a coborât. Să mâncă acea fecioară, cea mai sfântă pe pământ. Maria, Maria, tu vei naște pe Mesia. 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 Cetate în Galileea, Duhul Sfânt s-a coborât. Hai, frate Adrian. Căutând pe acea fecioară, cea mai sfântă pe pământ. Maria, Maria, tu vei naște pe Mesia. Penea, penea pe spate. Maria, tu vei naște pe Mesia. Maria, Maria, tu vei naște pe Mesia. Maria, Maria, tu vei naște pe Mesia.
Mai departe. Fumătoare să cântă? Ai? Suri. Co si na? Tu teraz ko Germania te kere so kolindo so talent. Muke ante manusha alian kere? Ah, itave muke pe manusha andare Germania? Allora taci sa la catarca. În străinătate, la parcaș. Ah, si amaro. Hai mama, adunare secate kere pra. Aleluia! Atar pornisalea. Hai acasă. Tot rău? Și va felic. Toată lumea e păcătoasă. Și va felic. Dacă Colindo, da, mai ce, să nu ai cu cifre, ce mai zic ea? Aștept-le, Colindo sau de? Aștept-le, Colindo, porta deschisă. Dita mândră treaba. Jafre, adică mă rog, Felix. Asta e cea mai compleșane? Maria, Maria, tu-l vei naște pe Mesia. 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 Într-o cetate în Galileea, Duhul Sfânt s-a coborât, căutând pe acea fecioară, cea mai sfântă pe pământ. Maria, Maria, tu-l vei naște pe Mesia. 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 Cine? Tancos. Santuia prospeto a canala, hai trete. Asta rimele este jale prăjitură în țară. Cu Fernando Hai disurat. Care lo fa male? Sono felici tutti, ufficiali. Ci non te